bună școală, copii. Cea mai bună școală sunt pedigreele. Deci eu am învățat din pedigreele lui Lietar. Am început cunoscându-i cât de cât și porumbei. Am început să mă uit să văd cum se duce, cum se întoarce, cum e cosanguin, unde merge cosanguinitate, cât de tare e cosanguinitate. Păi, de exemplu, aici, ăsta e tata, da? Ăsta e tata lui Ceamp și aici e tata cu tata. Deci doi demifrați. Da. Da. Că de-aia marcat cu roșu, da? Da, da. Ați împerecheat vreodată bun cu bun fără să urmăriți și compensații fizice la porumbei? Nu, la compensații fizice nu, dar am împerecheat bun cu bun și dovada este că Mihăiță a încercat chestia asta și el a reușit, bun cu bun. Deci porumbeia care a obținut olimpici, e adevărat că erau dintr-o femelă de capele. Și arătau și într-un fel la mână, sunt convins de asta. Da, dar la Mihăiță e o poveste simplă. Cel mai bun porumbel al lui vine dintr-un vanlon pe care l-a cumpărat de la Marius Andrei. Original vanlon, Marius avea. Dar porumbelul, când a venit și mi l-a arătat Mihăiță, era foarte ieftin, era atât de osos că dacă îți dădeam în cap, îți crestea în capul. Și atunci m-am dus la Marius și l-am întrebat: băi Marius, uite, porumbelul ăsta vrea să le ia Mihăiță. Bă, zice, părinții sunt doi rotunzi, excepționali. Nu știu cum a ieșit. Acea numiște, el. Înțelegi? Pentru că era clar că era o deviație și că se revine la bunic, la străbunic, ceea ce s-a și întâmplat. Pentru că ulterior ei erau... Și sigur că și Mihăiță are norocul lui, ca și Cosmin, dar ei trebuie mai târziu, când eu nu voi mai fi, trebuie să recunoască. Pentru că la un moment dat eu am făcut o volieră cu un francez. Cum se numea? Îi luase foc voliera, s-a lipit de mine la Mira, în sfârșit, una peste alta, și la un moment dat am decis în toamnă să-mi trimită niște inele franceze, să-i trimit 10 tardiv pentru reproducție. Pentru zbor. Să-i învețe să zboare. Și când am luat puii la mână, cu inele franțuzești, una era din 2 capele. Capele erau porumbei cumpărați de mine pentru viteză, de la campionul de 10 ani la viteză pe... Mamă, zic, ce dracu să te... Dar era frumoasă. Ce dracu să o trimit? Ce să facă ea? Aceea zic lui mie: Mihăiță, ia-o cadou. Aia e mama la olimpici. S-a văzut? Da. Deci, și nu numai că e mama, cu ce o împerechează, sunt de locul întâi. Și eu am avut capele, dar nu detalii aia. El și norocos, Mihai. Da, nu știu, norocul, dar probabil că el contează și foarte tare că e un căutător, un băiat deștept. El s-a uitat prin reviste, toate revistele începuse să înțeleagă, începea să mă întrebe, deci a fost o școală aici. Toată perioada în care a stat lângă mine a fost o mare școală pentru el. Da. Acum s-a cuplat cu Cristi, merg înainte, fac drag, el zboară femelele la văduvie, le dă mâncare cu lingurița depurativă, nu le dă multă mâncare, le ține cu întuneric, când vin să intre imediat. Are un porumbel, îl aruncă, a învățat de la... Artificii, da. Foarte bine, bravo lui. Da. Eu nu mai am niciun fel de ambiție. Pentru mine bucuria de a veni porumbei. Sunt și eu acolo. El e la și 18, eu sunt la 20. Eu nu sunt jucător de viteză. Din porumbei care mi-au rămas, chiar făceam o socoteală câți porumbei de viteză am ca să joc și eu după etapa 7-a. 6. Dar 6 buni. Adică toți 6 în 5 minute sunt acasă. Nu știu cât de sus sau jos, dar repede. Înțelegi? Pam, taf. Da. Înțelegi? Pentru că, de exemplu, acum am jucat... Ce a fost azi? Jud? A venit primul porumbel cu 3 minute, 2 minute avans față de el, după care a venit 15 odată. Pam! Erau între ei și porumbei de fond, dar uneori porumbei de fond, câțiva la viteză vin. Deci mă interesează că după etapa 7-a, când se joacă primul fond, eu separ. Rămân niște porumbei care joc demifondul, să le fac puncte, eu știu, și porumbei care zboară fondul, da? Și atunci mă duc, merg și eu cu 5, dar nu iau notate, pentru că am mers de foarte multe ori în viața mea cu 5. Și nu e rușine.
Dar unde am avut? Și am avut 7 porumbei cu care am rupt lumea în două, tot Bucureștiul în două. 7 porumbei am avut. Cu coșul, toți 7 veneau în primii 10. Deci, sigur că e o muncă, sigur că e o căutare, sigur că o să mă întreb. Acum mă întreb cine sunt ăștia. Păi unul e nepot din 181 ăla cu 15 din 15, unul este din Flitzer, campion olimpic, nepot, făcut cu femelă de-a mea bătrână, unul este din Rothov, de la Andrei Rothov, care e prietenul meu și mi-a dat din ce are mai bun. Unul este tot un Flitzer. E un argintiu din fluturile făcut cu o femelă de capele, ceva combinat care vine bine. Sunt 6, nu știu, undeva aici făcusem o socoteală. Argintiu. Și e fratele lui ăsta foarte bun care s-a pierdut, 106. Aveam 2 tineri dintr-un van de navele cu o femelă de soră cu olimpicul lui Mihai, cu unul din olimpici. Și aveam 2, 105 și 106, care veneau ca pui, numai primii 2. Și acum ăla care venea primul avans, îl bătea pe frate, s-a dispărut și a rămas frate. Se întâmplă, da. Nu e. Și au fost 7 concursuri cu pui, a venit numai primul 15 minute avans, după el venea frate și după aia veneau ailalți. Da. Poate am greșit și eu. El a năpârlit tot și era în urmă cu năpârlirea, a început să năpârlească și a rămas cu 2 pene nenăpârlite. Și mi-a fost milă să-i lăsmul, poate am greșit. Îmi fac 1000 de reproșuri, dar ea ce ai spus tu, el s-a rupt, s-a dus și a luat lui după el. Da. Se rupe de stol și atunci devine pradă. Celălalt era frate cu ăla bunul și celălalt era tot frate cu unul bun din Bucaciuco Sangvin. Deci acolo, în zona aia de unde facem noi antrenament, probabil ei trec pe lângă o pădurice, în păduricea aia sunt ăia care au pui, Dar nu sunt numai eu, și am vorbit cu Mazăre acum. Mazăre mea are 3 odată, 2 odată, la antrenament, nu la concurs. Lipsa, nu? Da. Și am vorbit cu mai multă lume. Până la urmă, explicația ăstora de aici din zonă, sigur că tot de la un domn în vârstă a zis, dar voi v-ați gândit că toți ulii din Ucraina după războiul au venit la noi? Te poți gândi și la povestea asta. Dacă o sumă mare de uli potopesc toate pădurile din zona asta unde vin. Nu știu. E o prostie, poate e o prostie. Posibil. Nu poți să știi, înțelegi, dar stau de vorbă cu columbofil. Și când stau de vorbă cu ei, îi întreb, care e planul tău pentru sezonul ăsta? Păi am 45 de porumbei și îi zbor pe toți. Bravo, e regulă, zic. Dar, iartă-mă că